Hai zi, mă, mă! Cine mă la care se uită? Proștii habitatul lor natural. Bă, fumează ce faci și șmecher să vede. A, ok, gata, Hai să mai stăm până la 9 jumate, dacă lasă până la 9. Da, mă, lasă că le uite, Levin la... Tomasalul Levin lasă până la 9 jumate. Nu că tu închide. Nu închid, dă-te. Bă, asta e conversația, deci că o trimis pe trenul să dă niște... Za mor, tu că o trimis pe soldat după mine, băga mea și pula morții, mătii. Să suși pula, mă. Bă, mă ridică, dar tu ți-ai schimbat tricoul, mă? Mari până la mea. Marine bagare. Azi mă, mă, dar mă la mâine. A, nu te crezi, mă, n-are mă cum să-i bagi aia, n-are cum. Bă, băteți-mă! Ba, când o futeți, bă? Zi acolo, zi. Uite pula în cap, uite-mă și odată. Stai să... Să mor tu că faci și cu ăla mare. Faci și cu ăla mare. Uite ce-l tata, mai fă odată. Lasă-i-mă, lasă-i-mă, bă, Andur. Uite-mă, ce Bă, când o futeți, bă? nu e, băi. A plecat am cu cuțitul că l-a supărat, bă, că avea și pula morții voștri. Răsugeți pula, mă. Bane cuțitul în voi, mă. Bă, tu ce nu morți voștri la handicapați, stați toată ziua pe Skype. Ai închide de asta. Bă, Silva, supărați toate nopțile pe Skype. Ia, Ce leșinată. La bloc nu e deloc ca la TV, n-avem timp de seriale. O dăm parte în parte cu vinul, cu mâinile goale. Ești în cercui de nasoale penale care te vor. Ai pula prea mică să fuți, freacă-te de cobor. Iarba crește indoor, avem mult verde în dormitor. Nu suntem naționali. care e mă șmecher? Care e mă șmecher? Zi-mă! Bă, Ali, vezi că vine o cruci după tine, mă, și te omor, mă. Să moară copiii mei când te omor. Mai tragem un pun. Cât o boră! Mă ridică. În ce clasă ești, mă? Dă-și-te-le, bă! Că noi ne facem mâncare, nu ca voi. Scoate-mă telefonul să le arăt. Da, nu mai arăta, n-au valoare de așa ceva, mă. Toborul. Toborul. Hai mă, stai un prostule, că îți laptop. De ce nu mănânci cu așa de la noi? Ce retardat. Bă, stai să-l sun pe Scooby. Băi, n-am mai pot. Uite-l de telefonul, ia ca să dau statura să mă. Bă, Scooby, Băi, ești pe afară cu ea? Măta, mă. Bă, Și că o pun pe aia să-mi facă bă, eu mâncare. zic să vă feriți că zic să părnică vine curată și cu ea să vă bată în bui acolo. Aoleu. Bă, stați că mi-a căsut asta cu jos. Hai, pa. bă, eu fac mâncare mai bună decât face măta, mă. Bă, n-are și ai mai ieșit, bă, din wc? Ce să fac, mă, cu telefonul ăsta? Bă, gata! Morții voi! Unica să zic până la bă, că am jucat la tine mai multă... Ba, mă! Auzi, mă, că ții muie mai multă decât al lui ăsta. Dacă arunc un șobolan în burtă, șobolanul de foame. Moarine, mă, cum pe... Marine, eu sunt slabă și... Bă, nu sunt proastă ca măta, mă, idiotul pulii mele care nu am. Bă, eu nu sunt prost, bă, băga mea spula morții, coștii. Da, mă, ești foarte prost. Ia scris și doamne. Deci... Vă să stau cu... E, auzi, retardatule. Mi-am citit pe buze că mi-e jura. Stai cu minte. Ce zici? Stai așa că intru și el. Gata! Închis. Acum urmă, bă, că mi-ai spus la morții voștri. Da, mă. Dar vreau să merg. Am o să merg. Gata, tata. A, da. Gata. Muie, mă! Muie! Muie cu că
îi faci și acum, în loc să bea ca noi și să distribui exact la alb și cu stam, mă. Și cu ecro-bullying. Deci, bă, ce am Nu, bă, că LOL-ul nu mai merge să Lasă cântare aici. În loc să bem... Dar mă, pe bulin? Da, mă, vă distrați, mă? Puteți și voi ceva pe acolo? Păi mai mult decât de 7 pe una. 7, Bă, nu 4... place. Bă! Nu place să din... Te-au lăsat singur, bă? Niște nenorociți, mă, cu viața voastră sunt... Bă, mă... Nu mă fac, Sinte! Kinder? Kinder, mă! Ia vină, mă, ca și beacul Ce ăla. mă, lasă-mă pula! Bă, lasă-mă să iară, Nu le arăți nimic. Bă, da-mă uite pula! Bă, Ali, chiar. Dacă ești mechit, de aici și pe noi. Da, mă, Ali! Bă, ce bă! Bărață! Am mai cu Bărață! Îmi dau de. mă curul, mă. Bă, muie, mă! Arată-mi tricoul meu, mă. Mamă, are tricou cu Tupac să moară cu Băi! Și cu iarbă! Are tricou cu Tupac. Bă, Nu știu viața asta, mă. Uite câinele. Bă, bă! Da, uite, mă! Uite, ăsta e Dumnezeu. Ăsta mă veghează, mă, când trebuie să joc! Nu mă veghează, mă! 2, 3 și...